Mă bucur că ne-am reîntâlnit, uite, de data asta la săptămâna NZEB și vreau să profit de faptul că tu știi foarte mult despre tot ce înseamnă Rockwool, dar ești arhitect. Și aici aveți o machetă și am aflat niște lucruri interesante. Ideea de la care am plecat a fost ca oamenii să vină să vadă exact ce înseamnă o construcție bine făcută. Pentru că în momentul în care vorbim despre NZEB, vorbim despre reducerea consumului de energie, care se face, bineînțeles, prin termoizolarea anvelopei opace, astfel încât să avem un consum cât mai mic și în același timp și un confort cât mai mare la interior. Și tocmai din cauza asta am creat această machetă în care arătăm exact cum se montează termoizolația și mai precis la nivelul acoperișului. Vedem o termoizolație montată în două straturi, între căpriori și la fața acestora, pentru a reduce acele punți termice, după care această termoizolație se continuă până la nivelul peretelui vertical și avem o termoizolație montată continuu, ca să nu avem acele punți termice, să nu fie diferențe, da, practic, să nu fie ca și cum mai merge iarna cu geaca goală la spate. Pe acolo ne trage frigul. Tocmai din cauza asta avem o termoizolație montată continuă, drept, pe anvelopa clădirii, ca să eliminăm acele punți termice și ca să creăm un confort interior. La interior, bineînțeles, am mai venit și cu aceste produse pentru pardoseală, unde ne-am ocupat și de partea asta de acustică, pentru că produsele noastre, fiind fonoabsorbante, reușesc să îmbunătățească și confortul acustic și vreau să le arătăm oamenilor că pe lângă partea de căldură trebuie să avem și un confort acustic la interior, pentru că suntem într-o hală și vedem ce înseamnă să stăm într-o hală toată ziua în care toată lumea vorbește, toată lumea lucrează, că este încă un șantier pe zonele din spate și deja ne simțim obosiți după o zi doar în care am stat, pentru că nu avem acel confort acustic care este foarte important. Plus de asta, oamenii mai au teama în România de case pe structură din lemn pentru că scârțâie. Pentru că scârțâie și pentru că am ajuns la subiectul ăsta, aici avem niște benzi alea din câte am aflat de la copiii de la Liceul de Arhitectură care ne-au vizitat, niște benzi care pot să preia din aceste, ca orice alt material, lemnul lucrează în momentul în care se așează clădirea și așa mai departe. Și pentru a întrerupe toate aceste scârțieli, toate aceste zgomote nedorite, se montează aceste benzi. Cauciuc, sunt cauciucate? Da, sunt niște benzi cauciucate rezistente la forțe mecanice și care ne ajută să reducem zgomotul dintr-o casă. Pur și simplu că să nu mai lucreze structura, să nu mai lucreze structura sau dacă lucrează pentru că lucrează, să nu mai auzim toate acele zgomote care ne fac să ne gândim dacă am luat decizia bună. Numai din cauza asta aici avem o machetă pe lemn, o machetă care ne arată exact cum respectăm principiile NZEB într-o locuință pe lemn. Dar voi ați făcut această machetă chiar cu un producător de case din România, corect? Da, am făcut această machetă cu Vlad Liteanu de la Litarh, un producător de case care lucrează în zona Suceave, care acolo are linia de producție, dar are proiecte la nivel național. Și practic ei așa folosesc efectiv, da. Asta e o secțiune, nu? Asta e o secțiune, să zicem așa, 1 la 1, în care vedem tot felul de materiale. Pe lângă termoizolația noastră din vată bazaltică, vedem și aceste folii ca să ne protejeze de transferul vaporilor către exterior. Vedem și aceste placări de gips carton, vedem și un sistem de încălzire în pardoseală, vedem și acest spațiu de serviciu în care am introdus un produs din vată bazaltică cu rol acustic pentru ca toate țevile și toate străpungele care se fac de instalații să fie prin acest spațiu, astfel încât să nu străpungem anvelopa etanșă a clădirii. Interesant, adică să nu altereze în niciun fel, să nu existe niciun punct prin care intră aer sau să pierde căldură. Pentru că dacă intră sau iese aerul respectiv va conține grade Celsius pe care noi le-am încălzit. Deci am dat bani să le încălzim și le dăm drumul pe gratis afară, ceea ce n-ar trebui. Aerul respectiv, pe lângă asta, mai conține și vapori care în momentul în care vor ajunge, să zic așa, în condițiile optime, la temperatură scăzută, vor condensa și vor putea să strice lemnul. Tocmai din cauza asta avem o anvelopă etanșă prin această folie, barieră de vapor, care are rol atât de control asupra vaporilor, cât și de protecție împotriva scurgerilor de aer dintr-o casă.
Și știu că producătorii de case pe structuri din lemn din România preferă rockwool pentru că e vată bazaltică, se produce și la noi. Se produce și la noi în fabrica de la Ploiești. Și au mare încredere datorită faptului că rezistă la foc. Vrei să ne faci o putem demonstrație? să mergem către standul pe care Da. l-am pregătit tot pentru cei care vin pentru vizitatori, o demonstrație prin care le arătăm, practic, că pe lângă efectul termoizolator, produsele noastre sunt și produse incombustibile și aici aș atrage puțin atenția asupra diferențelor pe care trebuie să le facem în piață, și anume că un produs incombustibil nu arde și nu întreține arderea și în același timp ne și protejează, pentru că dacă punem mâna pe partea opusă a flăcării, vom vedea că practic nu se întâmplă nimic, nu ne frige, nu simțim absolut nimic căldura. Nici nu arde, dar ne și protejează de transmisia aceasta a căldurii. Asta este unul dintre motivele pentru care constructorii care fac case pe structuri din lemn da, apelează se simt în siguranță cu acest material. Clar, tocmai din această cauză. Și mai este și permisivitatea la vapori, pentru că produsele rockwool sunt produse permisive la vapor, sunt produse care ne țin mediul uscat la interior, acel confort higrotermic, adică vaporii circulă într-un mod natural, fără a-l bloca, pentru că acolo, dacă vorbim de un material care nu este permisiv la vapori, acolo toată apa va rămâne blocată. Rămânând blocată, va genera probleme structurale, probleme de igrasie, mucegaiuri, adică ce lucruri pe care lumea. nu ni le dorim în casele noastre, mai ales în condițiile în care plătim bani foarte mulți ca să ne construim o casă. Exact. Îți mulțumesc foarte mult. Am învățat cum nu poate să scârție o casă pe structură din lemn, dar uite și cum o poți proteja în caz de foc, ca să spun așa. Mulțumesc mult! Îți mulțumesc mult pentru vizita de la standul nostru și de-abia aștept să ne mai revedem. Cu siguranță ne vom revedea.